Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Voi analiza de această dată relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem, dragii mei. O să te rog să te gândești la o persoană sau la o situație în care te afli, da? Te gândești la ceva și să vedem ce răspunsuri au cărțile de această dată. Citirea este valabilă din momentul în care tu o vizionezi. Hai să vedem. La baza pachetului, roata destinului, wow! Cred că e important acest mesaj pentru tine. E foarte importantă această etalare. Roata destinului vorbește despre un moment de transformare, vorbește de un moment de schimbare în viața ta. Dacă ai fost într-un blocaj sau dacă ești într-un blocaj, vezi că lucrurile încep să se miște într-o anumită direcție și este extraordinar de important să lași lucrurile de la sine. Vezi că lucrurile au început să se miște într-o direcție. În urma unui drum scurt pe care l-ai făcut sau în urma unei discuții pe care tu ai avut-o. Poate în mintea ta încep să se învârtească acolo rotițele și încep să faci niște conexiuni, încep să vezi lucrurile altfel. Hai să vedem, dragii mei, despre ce este vorba. Prima carte pentru tine, Valetul de monede. Valetul de monede îmi spune mie că analizezi foarte mult o relație din viața ta sau cineva analizează. Văd că încerci să cauți tot felul de soluții la aceste probleme. Și în egală măsură, vezi că niște cursuri sau niște informații care au venit în viața ta sau care vor veni foarte rapid din momentul în care vizionezi citirea, te ajută mult să îți schimbi direcția în viață. Văd aici o puternică legătură cu o persoană mai tânără, dar mai văd aici un nou proiect sau o nouă etapă în cadrul unei relații. Cei care sunteți singuri, vedeți că sunteți într-o perioadă în care prințul sau prințesa e pe lângă voi, dar e important să o căutați. Da? Hai să vedem ce vă spune acest valet de monede, că sunt curioasă. Hai să vedem mesaje, wow! Uite, poate să fie vorba de un bărbat care stă aici și analizează lucrurile foarte intens, dar dacă ești femeie, văd clar că ești într-o perioadă în care încerci să înțelegi mai multe cu privire la acest bărbat. Poate e cineva care are o problemă de sănătate, văd aici că poate să fie și o persoană care este într-un alt oraș, într-o altă țară, poate chiar e cineva care are niște probleme legate de un drum sau niște probleme legate de o mașină. Wow, păi dragilor, aici văd că e cu ceartă, e cu neînțelegeri. Nu știu cine cu cine se ceartă, dar apar tot felul de lucruri. Da? Cineva tot studiază o problemă sau tu tot studiezi problema asta și cauți acolo răspunsul. Vrei să te lămurești, că poate nu mai înțelegi ce-i cu relația asta. Să știi că dacă ești femeie, acestui bărbat nu-i convine faptul că ori tu studiezi ceva, ori nu-i convine faptul că tot încerci să dezbați un anumit subiect, încerci să găsești o anumită soluție. Văd aici o bucurie, dar e o bucurie falsă. E cineva care se bucură, dar în același timp are și niște lucruri de ascuns sau nu se bucură cu adevărat. Hai să vedem. Asul de bâte în mintea ta. Păi, ești o bancă de idei, îți vin idei geniale. Văd că ești o persoană creativă și în acest moment vezi că ți-a venit o idee fantastică, poate chiar legată de cariera ta, legată de munca ta. Pentru alții e vorba de o idee foarte bună legată de o persoană. Cineva ți-a atras atenția sau vrei să abordezi un nou stil de viață, vrei să faci lucrurile diferit. Hai să vedem. Asul de bâte. Ce-ți transmite? Ia uite, un cadou, o surpriză. Pe neașteptate ți-a venit ideea, pe neașteptate ai ocazia, vezi, să cunoști pe cineva. E ceva ce te pasionează, ceva ce-ți place. Parcă începi să acționezi diferit în legătură cu această relație sau în legătură cu viața, în general vorbind. Vrei să trăiești lucrurile din plin, vrei să te simți bine.
Momentan e ceva mărunt. Da? Unii poate chiar, printr-o discuție banală pe care ați avut-o, ați conștientizat niște lucruri foarte importante, să știți, lucruri care țin în mod special de relația respectivă. Parcă deodată așa ți s-a aprins beculețul. Ai spus, aha, asta e soluția, asta e ideea. Da? Hai să vedem în inima ta. 4 de cupe. Păi, 4 de cupe e exact ca fața mea acum, adică înseamnă plictiseală, cineva care a obosit, e o persoană care nu e deschisă în fața noutăților și e cartea ta, e în inima ta. Ai obosit dintr-o situație. Ori că nu mai apare persoana respectivă, ori ai obosit că nu știi și tu ceva sigur legat de relație, alții v-ați plictisit de relație, apare aici monotonia. Hai să vedem, 4 de cupe. Ai o speranță și nu se mai îndeplinește, da? Sau ești ceva de genul, de acum nu mai trebuie, degeaba vine prințul, degeaba vine prințesa în viața mea, că nu mă mai interesează, nu mai contează. Cam așa. Da? Nu știu, ești o persoană care știe foarte bine ce vrea. Văd aici niște reguli pe care ori le-ai impus celuilalt, ori faptul că mereu se repetă același tipar, mai văd aici, în viața ta. Na, uite. Sunt niște vești aici pe care le primești legate de casă, legate de familia ta. Poate ai o persoană în casă care, nu știu, este mai dificilă, adică indiferent ce îi spui persoanei, nu-i convine, nu e bun, nimic nu-i bun. Da? Dar totuși văd aici că e o dragoste pe care tu o porți în suflet de mult timp sau îți dorești în sfârșit să ți se facă dreptate în plan personal. La baza manifestărilor tale, cavalerul de monede, păi tu ești o persoană foarte serioasă. Pentru unii dintre voi văd că sunteți și foarte fideli, chiar și loiali, aș putea să spun. Adică sunteți cu persoana respectivă. Cartea asta vorbește de faptul că ai nevoie de dovezi concrete tu. Iei lucrurile încet și sigur. Iei lucrurile încet și sigur. Uite, modul în care comunici, e ca și cum te gândești de 2 ori până a vorbi. Ai totul foarte bine pus la punct. Văd și puțină gelozie din partea ta, sau faptul că prin niște discuții vrei să afli niște lucruri. Unii văd că vă simțiți puțin dezamăgiți, vă simțiți puțin supărați, tocmai pentru că cineva a tot amânat un anumit lucru și acest aspect chiar vă pune pe gânduri. Da? Dacă ești o persoană singură, cărțile îți recomandă să fii mai dezvolt, mai dezvoltă, că ai șanse să apară cineva. 2 de bâte în exterior. Păi aici e o persoană care ori e la distanță de tine, adică e într-un alt oraș sau într-o altă țară, poate să fie și o relație online, dar aici această persoană să știi că ori se simte într-un blocaj alături de tine, ori pur și simplu nu vrea să deblocheze lucrurile, nu vrea să meargă mai departe, fie în relație, fie are niște probleme de rezolvat, dar mai văd totuși că pe de altă parte își face planuri cu tine pentru viitor, pentru un termen mai lung. Da? Văd pe cineva care se ocupă aici în mod special de o situație legată de străinătate sau ceva legat de o călătorie. Ia uite, această persoană are gânduri intense și să știi că merge undeva și se informează în legătură cu un drum. Da? Poate e ceva legat de o femeie pentru unii, pentru alții e vorba de faptul că această persoană chiar are intenții serioase cu tine pe un termen foarte lung. Ce mai văd aici este că în unele cazuri să știi că este o persoană care merge, da? Și ori întreabă tarotul, ori merge pe la consultanță, merge undeva și întreabă, da, de tine. Asta e clar aici. 7 de spade, mai departe. Păi e o persoană aici foarte dezamăgită. Uite, 7 de spade înseamnă trădare, înseamnă supărare. Poate în casă ai o persoană supărată sau care, știu eu, are niște probleme, e tristă. Dar în alte cazuri văd că această persoană este destul de supărată, dezamăgită. Și se gândește foarte intens la ceva anume. Da? Uite, e o supărare aici legată de niște acte, hârtii și documente sau o supărare legată de claritatea relației dintre voi. Se gândește în continuu această persoană, fie la tine, fie în general vorbind.
Mai iau o carte. Uite, se simte atras de tine, își dorește ceva cu tine stabil, ți-am spus. Doar că e o persoană care ori stă și păzește niște bani aici, ori e o persoană care are nevoie mereu de trăiri intense și din acest motiv e posibil ca în subconștientul lui să se producă tot felul de lucruri și să-l determine să trăiască mereu la limită cumva. Ultima carte, 2 de cupe, păi această persoană, uite, vrea ceva cu tine, nu știu. Mai văd aici pe zonă profesională un contract, o colaborare, un ajutor pe care îl primești. Dar, așa cum îți spuneam, are sentimente față de tine, vrea ceva stabil cu tine. Dacă e vorba de zona profesională, văd un contract care e cu bani. Da? Dar pe de altă parte văd multă iubire, adică își dorește din toată inima ceva cu tine. Dar uite, de multe ori îți zâmbește și pe la spate e trist sau tristă această persoană. Da? Și e de mult timp. Hai să mai vedem. Ok. Este foarte bun cu tine, adică în momentul în care a spus o chestie să știi că se ține de cuvânt, face ceea ce a spus sau ceea ce spune. Și da, își dorește ceva serios cu tine pe termen lung, doar că uite, trece printr-o perioadă de transformări. Această persoană nici nu percepe să te piardă dacă ești deja într-o relație. Hai să vedem puțin roata asta a destinului. Ce ți aduce aici? Dacă vă aflați într-o relație de triunghi amoros, aici e destinat. Nu știu ce ați făcut voi doi prin altă viață, dar sunt niște karme de plătit. Da? Niște acte care se întorc împotriva unei persoane. Da? Și uite, are legătură cu un final. Cineva care are o problemă de sănătate, apoi are parte de un final și o să fie nevoie să stea, să aștepte sau să mai tragă de situație, dar până la urmă aici clar apar schimbări. Hai să vedem puțin în viitor, pentru tine și pentru cealaltă persoană. Hai pentru tine. Cum o să fie pentru tine? Bun, și hai să vedem pentru cealaltă persoană. S-a întors o carte. Bun, pentru tine, uite, relație fericită, bucurie, armonie, deci o să fii cu acea persoană, iar celălalt apare o bucurie neașteptată. Nu știu, aici parcă se întâmplă o minune. O minune așa pe nepusă masă. Foarte interesant. Hai să vedem și un mesaj de dragoste din partea celuilalt. Să vedem ce ți-ar spune în acest moment. Deci e supărat aici, că ți-am spus că o supărare o văd, e clară. Ia să vedem. Numărul 9 pentru tine, da? Comunicare. Asta e cheia la voi, comunicarea. Nu știu cum comunicați, cât de mult, dar câteodată vorbești ore întregi și te trezești că după, de fapt, n-ai vorbit nimic. De fapt, nu știi nimic din ce a făcut partenerul sau ce cu viața lui, da? Mi-aș dori să pot spune ceea ce simt cu adevărat. Într-o zi o să o fac, dar acum îmi e frică să fiu eu. Vezi că această persoană e posibil să-ți ascundă, e posibil să nu fie ea cu adevărat în fața ta. Poate tu e nevoie să fii ceva mai dezvolt, să fii cu adevărat autentic, da? Să fii cu adevărat acolo. Și încă un mesaj, ultimul mesaj, mesajul cu numărul 5 pentru tine, foarte frumos, care îți spune în felul următor. Ziua visez la tine. Câteodată mă gândesc într-un mod erotic, da? Alteori chiar vizualizez viitorul împreună. Foarte frumos. Deci exact acest lucru ți l-ar transmite această persoană. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, te iubesc, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea vă invit cu drag la o altă citire dacă vreți să mai vizionați sau la previziuni pe zodii, previziuni zilnice.
previziuni care apar în fiecare săptămână, dar și în fiecare lună pe celălalt canal de YouTube. Am lăsat un link în primul comentariu. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.